Rotterdam, Olanda, dotat cu premii totale de 1,5 milioane de euro, după victoria cu 3-6, 6-3, 10-8 în super tiebreak în finală, în fața cuplului Jamie Murray, Marea Britanie, John Pearce, Australia. Horia Tecău, în exclusivitate la Radio România Actualități. Finala a fost grea, adversarii noștri au jucat mai bine decât noi pentru un set și jumătate din celui de-al doilea. Am reușit să facem un break la 4-3 în al doilea set. Până atunci n-am avut multe șanse pe retur. Adversarii noștri care ne-au învins și la Brisbane au jucat destul de bine și a trebuit să jucăm foarte bine în ultimele 5 minute ca să câștigăm meciul. Odată ce am trecut de primele tururi, am menținut o formă bună și încrederea ne-a ajutat, iar când am ajuns în fazele superioare am profitat de oportunități și de cele mai multe ori am câștigat. Avem multe titluri 250, acum avem multe titluri din categoria 500. Ne dorim acel titlu de Grand Slam și ne bucurăm că am jucat și prima semifinală împreună într-un turneu de Grand Slam la începutul anului, pentru că urmează o serie de turnee la fel de importante: Dubai, Indian Wells, Miami, Monte Carlo și București. Știrile orei 23 se încheie aici, la Radio România Actualități. Continuă emisiunea Arena Națională cu Mugur Corpat și Florin Ionescu. Eu sunt Dan Georgescu. Vă mulțumesc pentru atenție. Știri și muzică. Mai mult decât te aștepți. Radio România Actualități. Alle iubirii dragi comor, e lumea plătă, în ochii tăi neîncetat, voioasă se oglindă, în ochii tăi fermecători, visam odată, în taina nopților de mai, mă îmbătam de fața lor.